Bună ziua, prieteni! Astăzi, 25 septembrie, vom citi canonul de rugăciune către Sfânta Cuvioasă Eufrosina. Întru tine, Maică, cu o sârdie s-a mântuit cel după chip, că luând crucea ai urmat lui Hristos și lucrând, ai învățat să nu se uite la trup, căci este trecător, ci să poarte grijă de suflet, de lucru cel nemuritor. Pentru aceasta și cu îngeri împreună se bucură cuvioasă, Maică Eufrosina, Duhul tău. Calul și călăreț i-a înecat în Marea Roșie Hristos, cel ce a sfârmat războaiele cu braț înalt și pe Israel l-a mântuit, pe cel ce cânta cântare de biruință. Sfântă cuvioasă Eufrosina, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Luminează-mă cu lumina rugăciunilor tale, prea cinstită, pe mine, care astăzi laud sfânta și cea cu adevărat vrednică de laudă, cu cântări de Dumnezeu veselitoare, pomenirea ta, ceea ce porți numele dumnezeieștii veselii. Sfântă cuvioasă Eufrosina, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Dorind numai de dumnezeiasca frumusețea lui Hristos, și îndulcindu-te cu ale lui, fără de materie frumuseți, ai urât frumusețea trupului mărită, îndelenicindu-te cu dumnezeieștile priviri. Slavă Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh! Ceea ce ești mireasă înfrumusețată cu podoabele virtuților, te-ai logodit cu Domnul cel adevărat, frumos într-o podoabă, Sfântă Eufrosina, părăsind pe logodnicul cel vrednic și toată veselia vieții. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu totul este dorire și îndulcire și viață cel ce pentru prisosul bunătății a răsărit din tine, Fecioară Preacurată. Pe acela roagă-l să mă mântuiască pe mine, cel ce neîncetat te fericesc pe tine. Sfântă cuvioasă Eufrosina, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Răbdând cu tărie nevoințele, ai pierdut măiestriile vrăjmașului și năpădirile diavolilor le-ai surpat și te-ai asemănat cu îngerii ca una care, într-un muritor fiind, la nemurire ai cugetat, Maică Eufrosina. Sfântă cuvioasă Eufrosina, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Viața ta, Sfântă Eufrosina, veselește inimile sihaștrilor, fiind întărire și povățuire către poruncile cele de mântuire, către căile nestricăciunii, către dragostea cea prealeasă a ziditorului. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Pomenirea ta cea luminată și vrednică de laudă, dumnezeiește luminează adunările credincioșilor, înducește cetele cuvioșilor, veselește adunările îngerilor, a căror viețuire, râfnind împreună cu dânsii, petrece acum ca un înger, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Viforul cel cumplit al patimilor mă tulbură, vânturile cele potrivnice mă afundă în adânc și furtuna păcatului îmi clatină inima. Născătoare de Dumnezeu, tu mă izbovește pe mine, cel ce curat te măresc. Cel ce ai înfipt pe nimic pământul cu porunca ta și ai ridicat neținut pe cel îngreuiat, pe piatra cea neclintită a poruncilor tale Hristoase, întărește biserica ta, unule bune și iubitorule de oameni. Dumnezeiască pogorârea ta, cunoscând-o avacum, cu mai înainte vedere Hristoase, cu frica a strigat către tine. Spre mântuirea poporului tău ai venit ca să mântuiești pe unșii tăi. Sfântă cuvioasă Eufrosina, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Fiindu-ți aminte de Tatăl cel Ceresc, logoditorul sufletelor, dragostea de Tată, și de mirele cel vremelnic, nu te-a zătignit a nu umbla pe calea mântuirii. Sfântă cuvioasă Eufrosina, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi!
Ca un finic cu cuget dumnezeiesc ai înflorit dulceața dreptății și ca un cedru lângă ape ai înmulțit roadele faptelor celor bune ale înfrânării de Dumnezeu cugetătoare sfântă Eufrosina. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Cu focul postirii ai ars până la cenușă dulcețile cele uscăcioase și înfierbântându-te de jăratul dragostei Domnului, ai strălucit razele minunilor și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fiind îndurătoare, arată-ți îndurarea către prea ticălosul meu suflet care cumplit este întunecat de patimile păcatelor și suspină, născătoare de Dumnezeu preacurată. Cel ce te îmbraci cu lumina, ca și cu o haină, la tine mânec și către tine strig. Luminează sufletul meu cel întunecat, Hristoase, ca un îndurat. Sfântă cuvioasă Eufrosina, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu lumina dumnezeieștilor fapte te-ai arătat cinstită ca piatra smaraldului în mijlocul bărbaților, arătând lupte bărbătești și veselind pe Domnul. Sfântă cuvioasă Eufrosina, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Vărsând lacrimile ca niște mirezme, te-ai umplut de miros bun și mărindu-te ca un mir de mult preț, te-ai adus lui Dumnezeu mireasă nestricată. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Toată dorirea ta ai pus-o către Dumnezeu, pe dânsul dorind, pe El căutându-L și legea Lui, cea de mântuire, urmând fecioară. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prunc tânăr ai născut preacurată, pe Cel ce mai înainte de veci a strălucit din Tatăl cel fără de început, pe acela roagă-L pentru lume mireasa lui Dumnezeu. Sfântă cuvioasă Eufrosina, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ca o curată și fără prihană și ca o frumoasă și împodobită, te-ai logodit cu mirele cuvântul care te păzește pe tine în veci neîntinată. Sfântă cuvioasă Eufrosina, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu suspinuri și cu lacrimi, căutând pe ziditorul ca o aleasă, te-ai învrednicit al vedea pe dânsul împreună cu cei aleși, ceea ce ești vrednică de laudă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Arătatu-te-i pilda înfrânării și chip însuflețit curăției celor ce cu credință laudă sfințită pomenirea ta, Sfântă Eufrosina, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mai presus de minte și de cuvânt ai născut pe ziditorul, cel fără de ani, care mântuiește de toată spurcăciunea pe cei ce te laudă pe tine, născătoare de Dumnezeu preasfântă. Marea patimilor, cea sălbăticită cu viforul cel stricător de suflet, potolește-o, Stăpâne Hristoase, și din stricăciune mă scoate ca un îndurat. Dorind să câștigi viața cea de sus, desfătarea cea de jos ai părăsit-o de tot și te-ai amestecat între bărbați prea frumoasă Eufrosina, ceea ce pentru mirele tău Hristos ai defăimat pe logodnicul cel vremelnic. Domnul părinților, cel prea înălțat, văpaia a stins-o și a rourat pe tinerii care cântau cu un glas, Dumnezeule, bine ești cuvântat, sfântă cuvioasă Eufrosina, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Lumină ți-ai răsărit ție împreună și veselia prea lăudată, Eufrosina, căci cugetul ți-a fost drept, cântând, Dumnezeule, bine ești cuvântat. Sfântă cuvioasă Eufrosina, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Purtând-o ea crucea care te întărea pe tine cuvioasă nevătămată, ai trecut primejdiile demonilor cântând, Dumnezeule, bine ești cuvântat, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Inima ta cuvioasă locaș ai făcut-o Sfântului Duh, cel ce te-a întărit și te-a arătat pe tine mai tare decât duhurile cele viclene. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe Dumnezeu cel fără de trup, îmbrăcat cu trup, l-ai născut preacurată, ca să ne mântuiască pe noi cei ce cântăm,
Dumnezeule, bine ești cuvântat, sfântă cuvioasă Eufrosina, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Izbăvitu-te-ai, Fecioară, de materia patimilor, răvnind îngerilor celor fără de materie, cu care împreună cânți, pe Domnul lăudați-l și îl prea înălțați întru toți vecii. Sfântă cuvioasă Eufrosina, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Viață ți-ai dat ție, vistierul vieții, căci ai urmat urmelor lui și de frumusețea lui cea dumnezeiască ai dorit, cu care împreună te și veselești întru toți vecii. Binecuvântăm pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh, Domnul. Înălțatu-te-ai către locașurile cele adevărate ale veșnicei vieți, dorirea pe care o pofteai, ai dobândit-o, Fecioară, îndulcindu-te de lemnul vieții și prea înălțând pe Hristos în veci, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu totul aleasă și cu totul înfrumusețată te-ai arătat, Fecioară, pe care Dumnezeu te-a iubit și pe care te-a ales pururea preamărită. Pentru aceea te lăudăm întru toți vecii. Să lăudăm, să binecuvântăm și să ne închinăm Domnului, cântându-i și prea înălțându-l pe dânsul întru toți vecii. Ție, făcătorule a toate, tinerii în cuptor, dansa toată lumea, împreună cântau. Toate lucrurile pe Domnul lăudați-l și îl prea înălțați întru toți vecii. Sfântă cuvioasă Eufrosina, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Praznic sfințit, săvârșind ceata monahilor într-o pomenire a ta cea de Dumnezeu luminată, adunarea sihașterilor se veselește, că te-ai arătat lumină tuturor, cinstită Eufrosina, vrednică de laudă. Sfântă cuvioasă Eufrosina, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ca un dor cinstit ai făcut bisericii celei cerești, ca un crin ai înflorit în curțile lui Dumnezeu, ca un trandafir cu miros dulce te-ai adus împăratului tuturor și ca un mir de cinste sfântă, Eufrosina prea fericită. Sfântă cuvioasă Eufrosina, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Luminatul te-ai cu podoaba cea luminată a bunătăților și te-ai adus curată către cămara de mire cea înțelegătoare, unde acum privești frumusețea lui Hristos cea neînsemnată și te îndulcești de îndumnezeire în chip desăvârșit. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Sfântă pomenirea ta sfințește astăzi pe credincioși, izvorând luminare de sfințenie, întru care ne rugăm ție ca unei mirese alese a lui Hristos, Sfântă Eufrosina, prin rugăciunile tale miluiește pe cei ce te cinstesc pe tine. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea curată Fecioară, ceea ce ești ușa luminii, luminează-mă cu lumina feței tale pe mine, cel ce zac într-un întuneric patimilor, ca să nu mă cuprindă noaptea morții pe mine, cel ce toată nădejdea mântuirii mele în tine am pus-o. Isaie, dânțuiește, Fecioara a avut în pântece și a născut fiu pe Emanuel, pe Dumnezeu și omul. Răsăritul este numele lui, pe care, mărindu-l, pe Fecioară o fericim. Slăbiciunea femeiască, întărind-o, fără gând de îndoială, cu nădejdile cele cerește locuit între bărbați, de Dumnezeu insuflată, Fecioară, și prin osteneli și prin neadormite rugăciuni, ai supus pe amăgitorul Evei sub călcâiele tale. Pentru aceea cu credință te fericim. Toată nădejdea mea în tine o pun născătoare de Dumnezeu, să nu mă rușinez prea curată, să nu-mi pierd nădejdea mea ceea ce ești bună, că numai la tine îndrăznind cu bună îndrăzneală biruiesc puterile cele potrivnice și le surg, lăudându-mă ca unul ce te am pe tine ajutătoare nebiruită. Maica ta, Hristoase, văzându-te pe cruce pironit, tânguindu-se cu jale, striga și zicea, cum te sârguiești să mă faci fără de fiu, fiule, prea dulce, și să mă lași singură pe pământ pe mine, ceea ce te-am născut pe tine, care dai hrană tuturor oamenilor.
însă laud și binecuvântez îndelungă răbdarea ta, cea mai presus de toate, Mântuitorule. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, pentru rugăciunile preacuratei Maicii tale și ale tuturor sfinților tăi, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin, amin, amin. Doamne ajută, prieteni! Pentru mine astăzi acest canon de rugăciune are dublă semnificație, în sensul că penașa care m-a botezat pe mine, care m-a îndrumat și care mi-a dat o grămadă de sfaturi înțelepte pentru parcursul vieții mele, o chema Eufrosina. Îi aduc un pios omagiu, cu toate că nu mai este de mult în planul terestru, dar amintirea dumneavoastră persistă în sufletul meu până ce voi pleca și ne vom întâlni acolo, sus, la Tatăl. Doamne ajută, prieteni, să ne revedem cu bine și la alte filmări.